alegeri, nu doar care să ne confirme că știm cu adevărat ce știm și că avem dreptate. Știți, la fel de bine ca și mine, că rețelele sociale favorizează discuțiile în contradictoriu. Mesajele care au interacțiunea cea mai mare sunt mesajele pe care algoritmul le viralizează cel mai tare. Și în majoritatea cazurilor sunt mesajele în care ne certăm. Pentru că este destul de plictisitor să spunem sunt de acord, sunt de acord, sunt de acord. Așa că, dacă vrea cineva să aducă interactivitate, scandalul, conflictul, discuția în contradictoriu este cea care funcționează cel mai bine. Iar în comentarii, toată lumea țipă. Nimeni nu-l ascultă pe celălalt. Și noi facem ceva. Atunci când discutăm cu cineva despre care credem greșește, vrem să-l convingem că nu are dreptate. Și vrem să-l aducem pe calea cea dreaptă. Îi aducem, în cel mai bun caz, informații logice, încercăm să îi aducem argumente, date, vrem să-i arătăm adevărul. În cazul în care avem mai puțină răbdare, îl facem prost, îl jignim, îl ironizăm și am încheiat conversația. Vestea proastă este că așa nu o să putem să schimbăm părerea nimănui. Ba mai mult, riscăm să întărim poziția. Atunci când discutăm în contradictoriu despre un subiect important pentru noi, creierul nostru este inundat cu aceleași semnale cu care este inundat în momentul în care suntem atacați fizic. Și tocmai de aceea ne crește pulsul, ni se strânge stomacul, ne tremură palmele, cam cum e mie acum. Și în loc să... Am uitat. Nu, aici. Și în loc să auzim nu sunt de acord cu tine, noi auzim de fapt nu mi place de tine. Și în momentul ăla, discuția nu se mai poartă despre vaccinuri, pandemie, antene 5G. Se poartă despre noi și despre identitatea noastră. Puterea lui de ce? Una dintre cele mai puternice întrebări pe care un jurnalist și-o pune, este o întrebare pe care ar trebui să putem să o punem și noi. Ce poate să ne ajute cu adevărat în a duce o conversație mai departe este dorința reală de a înțelege motivele pentru care cineva crede ceea ce crede. Prin ce experiență a trecut? Ce informații a citit sau a văzut? Putem astfel să aflăm fie lucruri care ne schimbă nouă poziția și ne dăm seama că poate noi nu avem dreptate, sau poate, ascultând persoana respectivă, ne construim argumente mai bune pentru a-l convinge de argumentele noastre. Întrebările bine puse arată că suntem deschiși și că vrem să înțelegem. Întotdeauna poți să-mi spui mai multe, o să câștige bătălia cu tu vorbești serios? Profesorul de la Universitatea Yale, Daniel Kahan, a ajuns la concluzia că oamenii curioși, indiferent de orientarea lor politică, de credințe sau de valori, sunt mai deschiși în a schimba părerea. De aici trebuie să începem noi bătălia cu lupta cu dezinformarea. Cum îi facem pe oameni să devină mai curioși? Deci, cum predăm curiozitatea? Cele mai vechi povești despre curiozitate sunt atenționări. Adam și Eva și mărul cunoașterii, cutia Pandorei, curiozitatea care a omorât pisica. Iar motivul este foarte simplu. Oamenii curioși vor să știe mai mult. Pun întrebări, contestă informațiile impuse. Curiozitatea nu are o cale bătătorită și uneori este extrem de obositoare. Dar curiozitatea este contagioasă. Din păcate, și tocirea curiozității este la fel de contagioasă. Vorbeam de dimineață și cred că Oana menționa curiozitatea copiilor. E curiozitatea aia prin care descoperim informații, experiențe și învățăm despre lumea din jurul nostru. Paul Harris este profesor la Harvard și el estimează că între 2 și 5 ani copiii pun aproximativ 40.000 de întrebări explicative. Părinții din sală văd că dau cu capul și parcă sunt de acord cu ce zice Harris. Pe măsură ce creștem, apare un alt tip de curiozitate. E curiozitatea epistemică, prin care încercăm să înțelegem lumea din jurul nostru. Este cea care răspunde la întrebarea de ce.
Aceasta este curiozitatea însă care, fără cunoaștere, fără informații factuală, nu poate să existe. Este, de fapt, curiozitatea pe care lucrează profesorii. Și despre asta, de aceea vreau să vă vorbesc vouă de curiozitate. Ca să vrei să știi mai mult, trebuie mai întâi să știi că nu știi tot. Și apoi să fii dispus să faci un efort. Problema este că majoritatea dintre noi credem că știm tot, sau măcar că știm suficient, așa că renunțăm să ne mai punem întrebări. Într-o lume în care Google și mai nou ChatGPT o să-mi iasă în viața asta, ne răspunde aproape instantaneu la orice întrebare, ne putem pierde foarte ușor obiceiul de a fi curioși. Cu toate acestea, trăim în epoca de aur a informației. Avem acces la un click distanță la toată cunoașterea lumii. Putem să găsim studii, interviuri cu cercetători, materiale care documentează subiectele care ne interesează, tutoriale pe YouTube sau filmulețe de TikTok în care aflăm lucrurile pe care le căutăm. Putem să urmărim cursuri online sau putem să intrăm pe grupuri de Facebook specializate în care aflăm lucrurile pe care le căutăm. În același timp, avem acces și la teorii ale conspirației, la planuri secrete sau studii inventate. Și atunci, cum facem diferența? Nu putem să scoatem internetul din viața noastră sau a copiilor noștri, cred că ne-am hotărât de dimineață că nu avem cum să scoatem internetul din priză. Ce putem să facem este să ne pregătim mai bine pentru el. Părinții și profesorii curioși cresc și educă copii curioși. Curiozitatea nu este un dat. Curiozitatea se dezvoltă și se antrenează prin ore bine făcute, prin pasiunea pentru materia pe care o predați, fie că este română, istorie, biologie, fizică sau matematica de care am pomenit dimineața. Prin faptul că le răspundeți la întrebări și învățați cum să-și selecteze informațiile. Educația medie este mai mult decât o materie. Ea vine și cu informații noi, da, dar mai ales dezvoltă un set de competențe atât de necesare, care au în centru gândirea critică. Capacitatea noastră de a fi sceptici, nu cinici, de a pune sub semnul întrebării și nu de a spune că nimic nu contează sau că totul este o minciună. A fi curios nu e o stare. E un proces care durează. Și binele și răul apar și cresc în timp. Sună foarte frumos ce am spus până acum despre curiozitate, dar nu e deloc simplu. E nevoie de foarte mult efort și de timp îndelungat. Și cred că de răbdarea pe care o pomenea Roxana dimineață. Și de foarte mulți oameni dispuși să facă aceste investiții. Cum îi sprijinim noi, la CJI, pe profesorii care doresc să dezvolte competențele medii ale elevilor lor? O să vă spunem povestea pe care ați auzit-o pe scurt dimineață, dar e important să o știți pe toată. Când ne-a chemat RAF în 2016 și văd și acum biroul Suzanei, ne-a zis, ok, aveți bagheta magică. Cum vedeți voi că o să arate România și educația media din România în 2030? Noi suntem ONG-iste. Noi am făcut proiecte toată viața noastră. Noi știm să gândim lucrurile, că vorbim de indicatori, vorbim de activități, vorbim de bucățele. Ce a făcut RAF a fost să ne împingă să gândim strategic. Și este unul dintre cele mai grele lucruri pe care le-am făcut noi în viața asta. Ce nu știam atunci era cât de puține lucruri știm de fapt. Ne pricepem la media, știam ce înseamnă educația media, știam să facem cursuri interesante pentru adolescenți. Dar sistemul formal de educație este un animal complet diferit de tot ce știam noi să facem. Așa că a fost nevoie să învățăm foarte mult. Jurnalism, libertate de exprimare, drepturile omului, Constituția României. Sunt convinsă că sunt niște profesori în sală care au oftat când au văzut primele cuvinte de pe slide. Pentru că noi avem un obicei prost. Începem cursul de media literacy cu ce înseamnă libertatea de exprimare. Și de ce este importantă libertatea de exprimare. Și de ce viața noastră, fără libertate de exprimare, nu este cea pe care ne-o dorim. Așa cum ne spune și numele, noi la CJI
punem jurnalismul în centrul educației media. Pentru că noi credem că jurnalismul are valoare în democrație și că fără jurnalism democrațiile mor. Iar fără un public care să înțeleagă și care să aprecieze jurnalismul, să-l sprijine cu bani chiar, că jurnalismul, cum spunea Ramona, fără bani nu ne place, jurnalismul moare. Ce le mai spunem profesorilor la curs? Le spunem că media este cu noi din momentul în care ne trezim până în momentul în care mergem la culcare. Că media înseamnă și muzica pe care o ascultăm, și filmele pe care la care ne uităm, și jocurile pe care le jucăm, și cărțile pe care le citim. Discutăm cu halatul alb înseamnă autoritate, fie că este vorba de reclamă sau de specialistul care ne explică pe internet cum ne vindecăm de cancer dacă bem suc de sfeclă. Informațiile, de cele mai multe ori, noi consumăm informații care ne confirmă ceea ce știm deja și respingem informațiile cu care nu suntem de acord. Cursul nostru nu e simplu și aș fi vrut să vi arăt, unii dintre ei sunt în sală încă aici. 92 de profesori au fost în prima generație, cred că vreo 70 și ceva de școli și 40 de orașe. Pare puțin, dar pentru noi a fost uriaș să poți să aduci atât de mulți oameni la un loc care să te creadă, e mare lucru. Și unii dintre ei sunt astăzi aici cu noi, ceea ce mă face să fiu îngrozitor de recunoscătoare că după 7 ani profesorii ne cred încă că e important. Profesorii aceștia au lucrat în primii 2 ani cu vreo 15.000 de elevi de liceu și pe vremea aceea mergeam și noi în licee. Și aveam bucuria să ne întâlnim direct cu adolescenți și să lucrăm cu ei. În 2020-2021 am pornit programul de pilotare al educației media în școlile pilot. Dar în 2020 am mai învățat ceva. Am învățat că pandemia ne-a schimbat modul în care se întâmplă cursurile. Și a trebuit să ne întoarcem și să învățăm cum facem cursuri online interesante pentru profesori. Și nu doar Zoom-uri nesfârșite cu care nimeni nu rămâne cu nimic. Au fost 3 oameni extrem de importanți pentru noi în momentul acela și unul dintre ei nu cred că este în sală, dar este colega mea, Bianca Rus, care în câteva săptămâni a învățat cum să facă materiale interactive pentru profesori. Și cred că este unul dintre motivele pentru care cursul nostru există în continuare în forma în care există el acum. Creștem profesor cu profesor, dar fără oamenii ăștia de pe ecran am fi rămas doar 6, 8 fete, femei care suntem la CJI. Ei sunt formatorii noștri, cred că sunt majoritatea din prima generație, sunt profesori datorită cărora noi putem să mergem mai departe. Dincolo de faptul că ei țin cursurile, ei mai fac ceva. Ne dau putere și ne dau inspirație. Și ăsta este mare lucru. Suntem și mai mulți, da? Undeva la 550 de profesori, 200 de școli, 98 de orașe. Față de cele 3 milioane, e puțin. Dar sunt 550 făcuți cu mânuțele noastre și asta pentru noi este foarte important. 60.000 de elevi care au participat la ore la care a fost infuzată educația media sunt cei pe care am reușit să-i numărăm. Vorbea Vitalie, aici ne-am încurcat, 4100, 4500, nu mi-e clar, dar oricum peste 4000 de profesori, învățători, profesori de gimnaziu și de liceu au discutat cu mai mult de 100.000 de copii despre fapte și opinii în mass media. Noi nu ne pricepem la pitici. Am lucrat la liceu pentru că ne înțelegem cu adolescenții. Piticii sunt ceva ce nu intra pe meniul nostru. Așa că am avut nevoie de Edumi și de Magda, care e aici în sală, să ne învețe cum să creăm lecții interactive pentru adolescenți. Și Magda, împreună cu Bianca, au construit ora aceasta, în care
copiii de 1-4 au învățat diferența dintre fapte și opinii în presă, colorând, desenând și jucându-se. Mai e mult până departe. Cum creștem o generație activă și implicată? Spunea cineva că ar fi vrut să întrebe mai devreme unde merge mai departe și acestea sunt cele 3 direcții în care noi vrem să mergem. Vrem să dezvoltăm un model scalabil de dezvoltare profesională pentru profesori, care să includă formare, resurse și mentorat. Spun scalabil pentru că el trebuie să poată să fie ușor replicabil. Nu cred că cineva din sala asta are așteptarea că educația media din România va fi dusă de ONG-uri. De la un punct încolo este nevoie ca demersul acesta să fie luat și dus mai departe. Pe lângă investiția în formare continuă, încercăm să lucrăm cu facultățile și în momentul ăsta sunt 10 facultăți cu care încercăm să dezvoltăm cursuri de educație media pentru viitorii profesori sau pentru viitorii jurnaliști. Despre investiția în elevi și lucru direct cu elevii nu mai e nevoie să spun foarte multe, pentru că în dimineața aceasta Mihnea, Rafaela, Oana și Dragoș au făcut advocacy pentru asta mai bine decât aș fi putut eu să fac vreodată. Și investiția în comunitate, lucrăm cu alte ONG-uri mici, în special ONG-uri din afara Bucureștiului, împreună cu Fundația pentru Dezvoltarea Societății Civile și RAF, pentru că nevoia este uriașă și pentru că e nevoie de mai mulți oameni, de mai multe organizații, de mai multe resurse care să facă asta. Am lăsat jurnaliștii ultimii, pentru că educația media fără jurnaliști nu există. Jurnaliștii, așa cum e Vitalie aici, sunt cei mai buni ambasadori ai jurnalismului în fața profesorilor, în fața copiilor, în fața oricărei persoane care vrea să-i asculte. Întâlnirile pe care le facem cu jurnaliștii sunt unele dintre cele mai frumoase și cele mai importante întâlniri de educație media pe care le organizăm noi la CJI. Eu sunt mândră. Nu știu dacă se vede, dar sunt îngrozitor de mândră ce am reușit să facem noi în anii aceștia împreună cu colegele mele. Dar o țară nu se schimbă peste noapte. Așa cum ai nevoie de un sat întreg să crești un copil, așa, pentru a avea cetățeni educați media, e nevoie ca tot satul să lucreze împreună. Autorități, profesori, părinți, adolescenți, jurnaliști și societate civilă. Așadar, provocarea noastră pentru voi este să rămâneți curioși, să vreți mereu să știți mai mult, să vă doriți nu să aveți dreptate și să vă puneți toate întrebările care să vă ajute să înțelegeți lumea mai bine. Mulțumesc! Mulțumim foarte mult, Cristina. Eu aș avea 2 chestii pe care aș vrea să le adaug. Și jurnaliștii trebuie să fie curioși, pentru că asta este la temelia acestei profesii. Și, într-adevăr, mi-a plăcut foarte mult că ai pus jurnalismul în mijlocul activității voastre, pentru că acolo trebuie să fie. Și, în același timp, știi, mă uitam la copiii aceia care desenau și aflau cum să despartă fapta de opinie. Cred, și acum o să spun ceva care nu este foarte popular, cred că și unii jurnaliști ar avea nevoie să deseneze și să înțeleagă acest lucru, pentru că este foarte important asta, mai ales în România. Iar pentru cei care ne-au ascultat, o să zic un singur lucru și după aia o să trec la întrebări. În momentul în care vorbim despre jurnaliști, niciodată nu putem să spunem că toți jurnaliștii sunt la fel. Niciodată nu putem să spunem asta, dar putem să le punem întrebări jurnaliștilor, putem să-i criticăm, putem să nu fim de acord cu munca lor, pentru că ei sunt oameni, ei pot greși și vor greși. Contează foarte mult dacă acea greșeală a pornit dintr-o intenție de a manipula sau pur și simplu este om. Dar nu toți jurnaliștii sunt la fel și nu vor fi niciodată. Asta este important, pentru că, într-un final, știi și tu, atunci când vrei să manipulezi un popor și să distrugi credibilitatea unui sistem, de pildă, în cazul de față, sistemul media, spui că toți jurnaliștii sunt la fel și atunci nu mai ai încredere în niciun jurnalist. Păi, eu cred că nu ai nevoie să-i convingi foarte tare că și cu profesorii e la fel.
Nu, știi, când aducem argumente că, vai, toți profesorii sunt la fel și profesorilor nu le pasă de elevi, cred că și profesorii din sală se simt la fel, așa cum se simt și jurnaliștii de bună credință care își fac meseria. Așa este, într-adevăr. Generalizarea omoară orice încredere într-un sistem și aș vrea să te întreb în felul următor, pentru că discutăm despre educație media și pentru că suntem într-un secol în care educația dar mai ales informarea în rândul tinerilor, am văzut cum se face pe rețele de socializare. Cum le recomanzi tinerilor să înțeleagă un influencer și informația care vine din partea unui influencer? Este important. De ce? Pentru că, uite, sunt influenceri care au sute, milioane de followeri și tinerii se uită foarte mult în gura lui și de multe ori află multe informații de la el. Cred că ce încercăm să facem noi și cred că unul dintre cele mai importante lucruri pe care le poate face orice profesor este să se întoarcă la bază, la ce e fapt sau opinie. Se pricepe influencerul respectiv la subiectul ăla? Dacă nu se pricepe, cât de bine a documentat el ce ne spune acolo? Este informație factuală sau este doar opinie care nu e bazată pe niciodată în spate? Cred că ăsta este primul lucru, pentru că nu le putem spune tinerilor să nu se uite la influenceri, pentru că am fi din secolul trecut. Dacă stăm și ne uităm, și noi avem influenceri pe care îi urmărim și pe care îi considerăm relevanți și mulți dintre ei fac o treabă mai bună decât o parte din jurnaliștii despre care vorbeai tu mai devreme. Dar eu spre asta m-aș duce. Nu cred că e foarte important să ne uităm la ce spune, ce informații aduce, ce dovezi aduce. La fel de interesant și la un moment dat, dacă aveți întrebări, puteți interveni. Colega mea, Iulia Nog, este aici pentru voi. A doua întrebare. Am această curiozitate. Noi vorbim foarte mult de media literacy și știm foarte bine, este vorba de alfabetizarea oamenilor care urmăresc, citesc o știre și poate că nu o înțeleg. Și poate că eu, jurnalist fiind și care a scris acea știre, poate că eu n-am scris-o bine, poate că eu n-am înțeles-o bine. Dar întrebarea mea este în felul următor. Poate o să te surprindă. Cum îmi dau seama că eu, care nu sunt neapărat jurnalist, eu, care am venit aici, eu care sunt interesat să înțeleg anumite subiecte, sunt sau nu sunt alfabetizat? Sunt sau nu la un nivel la care pot să înțeleg? Care sunt criteriile de bază după care mă pot ghida, astfel încât să-mi dau seama că sunt la nivelul acela? Ne întoarcem la ce vorbeam mai devreme și spunem că eu plâng de la tuse, nu plâng din cauza voastră. Spuneam că primul lucru este să-ți dai seama ce nu știi. Și ăsta este lucrul cel mai greu, pentru că dacă noi chiar credem că știm tot și jurnalistul ăla e un prost și care nu-și face treaba sau influencerul respectiv nu și-a făcut treaba și eu știu mai bine, nu avem cum să mergem. Adică nu avem cum să ne dăm seama că nu știm. Ce putem să facem într-o primă fază este să trecem dincolo de titlu. Dădeam exemplu de dimineață cu știrea care a circulat și a fost văzută de 6 milioane de oameni. Acolo a circulat doar titlul. Majoritatea dintre noi nu dăm click pe materiale decât dacă ne interesează foarte tare subiectul. Credem că dacă citim titlul, știm suficient. Și asta e o problemă, pentru că putem fi duși foarte ușor în eroare de clickbait sau de un titlu care nu ne spune toată povestea. Dar cred că curiozitatea despre care povesteam mai devreme are legătură și cu asta. Deci să nu plec de la premiza că omul din fața mea e prost. Judecata, ideea că eu știu mai bine, omoară orice conversație, pentru că nu lasă spațiu de creștere. Mulțumesc foarte mult, Julie.
Mă aud, oare? Da, acum. Hai să preluăm legătura de aici, din public, și să încercăm să povestim cu cei din programul de educație media. Vor fi cu siguranță întrebări, dar să știi că eu am venit aici pentru că m-am îndreptat spre locul meu de confort, spre profesori formatori în cadrul programului de educație media. Și pentru că s-a vorbit despre curiozitate și de ce e important să fim curioși, vreau să mă îndrept spre colegele mele cu care am lucrat. Sunt aici, Dana, Irina, și o să întreb pe Dana pentru că este mai aproape. Cum anume te ajută pe tine programul de educație media? Ce ai luat tu din programul de educație media să stârnești curiozitatea elevilor? Pentru că devine din ce în ce mai greu să stârnim curiozitatea tinerilor. O întrebare grea și pe care sunt sigură că tu ai întrebări către Cristina. Ok. Să mă întorc puțin în timp. Cred că eu sunt din a doua generație. Da? Imediat după ce am terminat cursul de formare de la CJI, eram atât de entuziasmată încât am organizat în viteză o tabără de educație media la foarte puțin timp. Copiii care au participat la această tabără au fost la rândul lor extraordinar de entuziasmați. Eu le-am livrat ceea ce învățasem atunci la curs, era totul proaspăt. Și mi-aduc aminte, pentru că eu sunt mai bătrână așa și încă folosesc Facebook, TikTok-ul nu este pentru cei de vârsta mea. La vremea aceea, împreună cu ei, am găsit niște soluții. Eu fiind profesor de limba română, am găsit niște soluții pe care le puteam folosi și pe care le folosesc uneori și astăzi la orele de limbă și literatură română. Și imediat după tabără, pentru că începea anul școlar, la clasa a 10-a, când am ajuns la povestea lui Harapalb, îmi aduc aminte că mi-au umplut 2 table cu articole de lege și mi-au arătat câte drepturi ale omului au fost încălcate și mi-amintesc că m-am amuzat copios pentru că merseseră chiar în zona de abuz împotriva animalelor. Da, deci drepturile omului și drepturile animalelor, că toți suntem atât de buni prieteni cu animalele. Cred că a fost prima dată când am avut curaj să infuzez noțiuni de educație media și ideea aceea mi-a venit inopinat. Nu fusese ceva programat și atunci am învățat și le insuflăm și profesorilor cu care lucrăm curajul acesta de a infuza pastiluțele de educație media atunci când simt nevoia, nu neapărat atunci când își programează. Pentru că mereu apar contexte în care discuția merge către acest domeniu, această zonă a educației media. Așteptăm întrebări din public. Dacă tu ai o întrebare pentru Cristina, dacă nu... Da, mulțumesc. Eu am vrut mai devreme să adresez o întrebare, eram destul de pornită, dar nu am mai avut contextul. Pentru că s-a vorbit mai devreme despre felul în care CJI a reușit să aducă acest program de educație media în școli. Și pentru că de ceva timp avem și colaborarea cu Ministerul Educației, aș întreba, deși s-a văzut și în PowerPoint, dar poate vin alte idei și din sală și poate ne poate răspunde și Cristina, cum am putea face educație media în comunitate? Nu doar în școli, ci în comunitate, în comunitățile locale. Mulțumesc. Uite, aici este și Nico Fotiade de la MediaWise, care face asta împreună cu bibliotecile, face asta împreună cu profesorii.
Există foarte multe puncte de intrare în comunitate pe lângă ce facem noi. Și cred că e important, mai sunt și, Liliana, mai sunt doamne de la Vaslui. Avem mulți oameni care vin în diverse locuri și încearcă să vadă ce pot să facă în comunitățile lor și cred că asta e foarte important, pentru că dacă o să stăm doar după minister sau după orice minister, nu doar Ministerul Educației, dacă o să stăm doar după Consiliul Național al Audiovizualului, după stat, să facă lucruri, o să mai dureze un pic. Eu cred că e important, așa cum spunea și Ramona, cred că mai devreme, ca statul să existe, pentru că chiar nu cred că un ONG poate să schimbe media literacy-ul și o să vedem modelul din Ucraina în momentul în care un model pornit de la organizație non-guvernamentală a fost preluat și dus mai departe la nivel de guvern, dar se pot face lucruri, iar eu cred că bibliotecile sunt un loc extrem de bun pentru a porni educație media în comunitate. Mulțumim frumos! Alte întrebări din public? Haideți, am nevoie de ajutorul vostru aici să demonstrăm că suntem un program puternic, o comunitate. Exact. Că să o pun în dificultate, așa. Stai. Nu mă vede așa. Cristina, cum arată o lume ideală în care educația media chiar funcționează și ceea ce facem noi se vede? Păi nu există lumea aia. Și știi de ce nu există? Pentru că mie mi se pare că lumea se schimbă atât de repede și avem acces la atât de multă, adică se schimbă și tehnologiile, se schimbă informația. Eu nu știu cum ne construim pentru lumea aia ideală. Ce cred că putem să facem este ca în fiecare zi să încercăm să, deocamdată, stingem focuri. Cam asta e senzația mea când vorbim de educație media în momentul ăsta. Stingem focuri la nivel de școală, la nivel de ONG, la nivel de profesor, la nivel de părinte. Dar ca să nu mai stinge focuri, cred că e nevoie de mai multe resurse și de niște alianțe, de satul ăla de care vorbeam eu mai devreme. Bun, mulțumim. Revenim la tine și apoi mai venim și pe aici. Mulțumim foarte mult. Mulțumesc foarte mult, Cristina. Mai revenim, mai discutăm despre ceea ce spuneai. Aș vrea acum să o invit pe Valeria Kovtun din Ucraina și să vorbim despre ceea ce spunea și Cristina despre... Să vorbim exact despre ceea ce povestea și Cristina, și anume despre faptul că în Ucraina acum această luptă cu dezinformarea este pe viață și pe moarte, știm deja de ce, și mai ales că știm, eu dau tot timpul acest exemplu, o să zic în română și sper că traducerea ajunge bine. La începutul războiului exista această informație cum că rușii o să cucerească Ucraina în 3 zile. Iată că a trecut mai bine de un an și ceva și acum Ucraina e pe contraofensivă și încearcă să-și recapete teritoriile. Ce se întâmplă este că această informație a fost una complet falsă. Întrebarea este cât de mult rău a creat. Dar o să-i dau cuvântul acum Valerie Kovtun, este fondatoarea și directoarea Filter, primul proiect național de educație media lansat în Ucraina și coordonat de Ministerul Culturii și Politicii Informaționale. Please, Valerie. Thank you so much. Yeah, today I just wanted to tell you about few stages. Voiam să vă spun despre câteva etape. Felul în care s-a pregătit Ucraina și proiectul nostru în special pentru război, cum am gestionat dezinformarea în timpul războiului, felul în care vedem reconstruirea Ucrainei și care este rolul educației media în această reconstrucție. Cum spunea Vitalie, Rusia spera să cucerească Ucraina în 3 zile. N-a fost chiar dezinformare, Rusia chiar spera asta. Dar Ucraina s-a dovedit a fi rezilientă, nu doar fizic, cât și în planul războiului informațional. Și tot spun, nu există victorie în războiul informațional. E o bătălie continuă și nu avem luxul
de a ne opri, a ne odihni, a sta liniștiți și să spunem toată lumea știe despre Ucraina, știe de ce ne luptăm pentru independență. Nu, este o bătălie continuă. Și din nefericire nu putem precupeți niciun efort, nu putem nicio zi să ne odihnim, întotdeauna trebuie să ne concentrăm pe războiul informațional. Acum ne concentrăm pe Filter, prima inițiativă la nivelul Ucrainei cu privire la educația media, lansată de Ministerul Culturii și Politicii Informaționale în 2021. Înainte să încep, conferința de astăzi se referă la curiozitate și întrebări, nu? Așadar, aș vrea să vă rog să închideți ochii. Vă rog, cu toții, închideți ochii, o clipă. Și aș vrea să vă rog să vizualizați cel mai mare vis al vostru în viață. Și imaginați-vă ce se va întâmpla când îl veți îndeplini. Ce veți simți, ce veți face, ce vor face cei din jur. Vizualizați acest vis. Deci câteva secunde, vizualizați-vă visul și gândiți-vă la asta. Văd că unii aprobă din cap și zâmbesc. Perfect. Ridicați mâna, puteți deschide ochii și ridicați mâna cei care ați visat, ați avut, așa, visul vostru era îmbunătățirea educației media în România. Văd că totuși surprinzător unii au ridicat mâna, dar bănuiesc că majoritatea aveți vise personale, pe plan personal. Și dacă vrea cineva să împărtășească, puteți pur și simplu să ziceți cu voce tare, în engleză, în română, în ce vreți voi, puteți să ziceți. Să-și ia un an sabatic, să nu mai predea un an la școală. Getting married. You see, să se căsătorească, da, vedeți? Very normal human dreams. Avem vise normale, să te căsătorești, să nu mai înveți o vreme, să te odihnești, să cumperi o casă, să călătorești, lucruri normale. Sau, nu știu, să te asiguri că copilul intră la facultate bună. Vise normale. Aceasta e întrebarea pe care am adresat-o tuturor organizațiilor implicate în educația media, inclusiv UNICEF, toate instituțiile. Și am făcut la fel. Ei, când au deschis ochii, într-adevăr, niciunul nu ne-a spus că visul era educația media, ceea ce ne duce la informațiile pe care vi le putem da. Educația media trebuie să facă parte din starea noastră de bine. Și dacă vrem ca oamenii să fie interesați de asta, trebuie să promovăm educația media ca pe ceva care îmbunătățește calitatea vieții. Ceva care îți permite să iei decizii bune cu privire la cum să investești, cum să cumperi mașina cea mai bună, ce informații să culegi. E vorba de curiozitate și de gândire critică. Și când ne-am gândit cum să plasăm Filter și ce să fie, la acea vreme era doar o idee. La nivel național, ne-am dat seama că ar trebui să trecem de la abordarea amenințătoare pentru oameni, care spune trebuie să fii protejat pentru că sunt multe informații false și trebuie să mai înveți pentru că nu ai educație media suficientă. Însă, în loc de asta, ne-am concentrat pe felul în care educația media le permite să aibă succes în viață, prin informații. Am vorbit cu oameni normali, oameni din sate, din orașe, am vorbit despre participare și mulți vorbeau despre asta, tot revenea cuvântul filtru. Un filtru. Nu știu cum sună în română, bănuiesc că e cam la fel. Cred că cei mai mulți oameni, chiar care nu lucrează în mass media, ar putea folosi cuvântul acesta, filtrarea informației. Deci, proiectul Filter implică coordonarea eforturilor, pentru că avem o societate civilă de succes, multe ONG-uri, multe proiecte de succes,
Sunt inițiative de succes, dar nu ușor scalabile. Au fost câteva inițiative, dar nu se ocupa nimeni de organizare, astfel încât să se evite duplicarea eforturilor. Scopul era să dăm ucrainenilor toate resursele disponibile, de calitate, gratuit. Și era importantă și participarea și sustenabilitatea efortului. O scurtă recapitulare a ceea ce am făcut. Eu, ca jurnalistă, mi-am dat seama că fiecare problemă trebuie să fie vândută ca o poveste. Filter are o poveste, e un brand recognoscibil. Are o mascotă, are o personalitate care ne ajută să transmitem informațiile într-un mod mai bun, echilibrat. E un echilibru între faptul că e o inițiativă a statului, deci trebuie să fie serioasă, dar trebuie să și prindă la public. Și să vorbim despre societate. Așa că avem mascota. Mascota se numește Phil și a spart gheața. Ne-a ajutat. Ne-a fost mai ușor să ajungem la societatea civilă, la oameni obișnuiți. Toți erau sceptici, pentru că o asemenea inițiativă guvernamentală nu se bucură de încredere. Îl avem deci pe Phil, care își poate exprima emoțiile, poate fi amuzant, trist și promovează ideea că educația media îi ajută pe cetățeni. Înainte de război, ne grăbeam. Și o să menționez asta azi. Trebuia să lucrăm foarte rapid. Nu știu de ce. Filter a început să facă de toate. Pentru că ni se părea că ar fi fost bine să înceapă mai devreme. Educația media ar fi trebuit să fie pe agenda politică în 2000, chiar și 97-98. Ar fi trebuit să fie pe agenda politică. Când s-a lansat proiectul, ni s-a părut că trebuia să recuperăm foarte mult, să alergăm mult. Ni se părea că nu avansăm suficient de repede, mai ales în ceea ce privește indicele privind educația media. Voiam să ținem pasul cu Finlanda din punctul acesta de vedere, cu indexul. Și aici s-a ridicat întrebarea cum putem să constituim o comunitate în jurul inițiativei. Am început să avem reuniuni de coordonare cu diferite filiale, cu jurnaliști, profesioniști din mass media. Am încercat să vorbim pe limba lor și să le explicăm ce putem face în legătură cu educația media. Au fost reuniuni, deci, cu societatea civilă, ca să le auzim punctul de vedere și ca să îl includem în inițiativa. Ne-am constituit prezența online. Nicio inițiativă nu e nimic până nu e prezentă online. Scopul era să existe o anumită voce distinctă pentru fiecare platformă. Ne-am folosit de TikTok, a fost un experiment util. Am avut peste 3 milioane de vizualizări în mai puțin de un an. Am făcut videouri explicative cu privire la agenda Rusiei și așa mai departe. Și ne-am dat seama că, în ciuda stereotipului că tinerii sunt interesați doar de divertisment, ei bine, iată că sunt interesați și de informații utile. Informații care le permit să știe mai multe. Am avut multe reuniuni cu mediul de afaceri, am negociat ca să vedem cum pot diferite companii să sprijine proiectul. Am încercat diferite formate, unele mai ciudate ca altele. De exemplu, jocul orchestrei în mijlocul orașului, în Kiev.
Și președintele s-a alăturat inițiativei noastre cu concertul din piața publică. Am publicat o carte pentru copii în care am explicat educația media. Am avut și alte inițiative. Oameni din diferite orașe și sate au putut să participe, să treacă prin acest labirint și la final au îmbunătățit educația media pe care o au. Și multe alte inițiative naționale peste tot în Ucraina, tot felul de cursuri și încă ceva ce am făcut și se potrivea cu tema conferinței de azi. Iată posterele și campania constă în două postere. Unul zice de ce văd posterul și apoi e un semn de întrebare care spune așa: să pui întrebări e cea mai bună apărare împotriva dezinformării. Au fost inițiativa, campania a durat doar 2 săptămâni, pentru că apoi a început războiul. Și mulți oameni a trebuit să se adăpostească, bineînțeles, și ne-am dat seama că dezinformarea este o amenințare adevărată. Și înainte de război, în primele zile din februarie, am reușit să aducem la oaltă ministere, mass media, ONG-uri, ca să discutăm strategia în materie de educație media a Ucrainei în următoarea perioadă. Și au apărut foarte multe mesaje care spuneau că Rusia își pregătește invazia Ucrainei. Ne-am simțit pierduți o vreme. S-ar putea să fie adevărat, dar nu putem să stăm și să nu facem nimic. Așadar, haideți să arătăm Rusiei că nu ne e frică și mi-amintesc că am făcut această poză după ce am vorbit cu toate părțile interesate din minister. Am scris așa: sentimente amestecate în pregătirea războiului. Încă mai discutăm despre strategia privind educația media și nu știm dacă va fi un război sau nu. 9 ore mai târziu a început invazia, astfel încât toate discuțiile și planurile au devenit irelevante. Și atunci a trebuit să trecem de la planificarea pe termen lung la rezolvarea problemelor pe termen scurt, asigurându-ne că oamenii au acces la informații care le pot salva viețile. Pentru că dacă se oferă informații filtrate la momentul potrivit, se pot obține multe. Și, în felul acesta, ideea era să-i ajutăm pe oameni să fie în siguranță, ei și familiile lor. Lucrurile s-au schimbat. Când am lansat proiectul, ideea principală era să înțelegem de ce e nevoie de educație media. Când a pornit războiul, toată lumea și-a dat seama cine era inamicul. Cererea pentru educație media a crescut. Cererea de materiale explicative a crescut mult. Au fost multe solicitări. Oameni din multe medii ne scriau pe platforme de socializare și ne spuneau: îmi poți spune ce pot face? Cum pot filtra informații? Care sunt canalele folosite de propagandă? Și nu ne-am fi așteptat ca acești oameni să fie interesați de subiect. Așadar, am observat o schimbare de comportament. Oamenii automat au început să aibă o gândire critică.
Am ținut peste 120 de cursuri, lecții cu privire la tacticile de dezinformare, unele scurte, 45 de minute, de exemplu, pentru că ne-am dat seama că dacă oamenii sunt sub bombardament, sigur că nu vor pierde 2 ore din viața așa. Le-am oferit soluții practice. Ne-am mutat online toate activitățile. Prezența pe Facebook, LinkedIn, Instagram a fost consolidată ca să comunicăm cu aceeași voce peste tot. Și apoi am comunicat și cu publicul internațional, pentru că dezinformarea avea loc și la nivel internațional, ca să submineze sprijinul acordat Ucrainei. Cum spuneam, încă avem de-a face cu această bătălie a narațiunilor. Am colaborat cu instituții guvernamentale, de mass media, jurnaliști de peste tot din țară, care ne-au ajutat într-un moment critic. Toamna trecută, când s-a sărbătorit săptămâna educației media, ne-am dat seama, am vrut să ne dăm seama cât de rezistenți sunt ucrainenii la dezinformare. Am făcut o platformă de test cu 44 de întrebări referitoare la propaganda Rusiei, la care aveau acces ucrainenii o singură zi. Și atunci am simțit că educația media îi unește pe ucraineni în țară și în afara țării. Toți partenerii noștri, ONG-uri, au susținut ideea. Am avut canale naționale care s-au ocupat de asta. Peste 30 de milioane de ucraineni au aflat de aceste informații în fiecare zi. Și s-a tot vorbit despre tacticile dezinformării rusești, cum ne putem proteja de manipulări. Toți acești actori au conlucrat. Rezultatul este că, într-o zi, peste 17.500 de ucraineni au completat testul. Dar 100.000 au intrat să facă testul, nu toți l-au terminat. Peste 17.000 de ucraineni au răspuns la toate întrebările și erau întrebări foarte grele, pe baza unor situații reale de viață. De exemplu, ce instrumente ai să verifici informațiile? Pe Facebook, ce faci? Erau întrebări complexe. Rezultatele nu au fost rele deloc. 9% au avut cel mai mare scor maxim, 40% au răspuns corect la majoritatea întrebărilor, 44% au avut la final calificativul începător, 5% erau învățăcei. Ne-am asigurat că li s-au explicat oamenilor întrebările la care au dat răspuns greșit, ca să învețe. Și după ce am făcut această inițiativă, sunt de părere că putem lua în calcul asta când gândim politica de educație media. Din nefericire, suntem în război. Și un indice recent referitor la educația media arată că nivelul, procentul de ucraineni cu cunoștințe media a crescut de la 55% la 85%, ceea ce e foarte important pentru că ne confruntăm cu o amenințare existențială. De asemenea, ne-am dat seama că educația media nu e doar atât.
E un subiect mult mai amplu. E vorba de depășirea diferențelor între oameni, să reunim și inteligența emoțională, psihologia, planificând cele ce urmează, ne dăm seama că devine un instrument esențial pentru coeziunea societății. Spre o deosebire de alte state, noi în Ucraina nu avem luxul de a ne discuta problemele interne timp de un an de zile sau mai mult, pentru că orice sciziune am avea este amplificată de propaganda Rusiei. Și există tensiuni în mod natural. Poate că poți da vina pe cineva care a plecat din țară în vreme de război sau cei din afară nu simt că emoțiile lor sunt validate de ucrainenii care au rămas în țară. Propaganda rusă este acolo să profite de această durere și să prezinte situația într-un mod defavorabil. De aceea vrem ca educația media să existe acolo pentru ca ucrainenii să-și poată exprima emoțiile și acestea să fie validate. Noi în Ucraina suntem cu toții traumatizați. Eu am plecat dintr-o zonă de conflict, eram încercuiți, nu știam dacă voi reuși să plec de acolo și am în continuare flashback-uri care îmi apar în diferite momente când mă aștept mai puțin la acest lucru și sunt persoane care au venit din zone și mai periculoase, sunt traumatizați și poate că nici măcar nu au realizat acest lucru. Unul dintre colegii noștri de la Filter a trebuit să țină un curs cu copii care au plecat din partea de est a țării și au văzut moartea cu proprii ochi. Era foarte supărată la finalul cursului. A spus că nu au fost responsivi, nu au vorbit, nu au interacționat și nu au, în mod normal, elementele interactive ale cursului funcționează, oamenii vor să discute, însă acești copii erau diferiți pentru că aveau propriile lor traume. Și cred că aceasta este o întrebare pentru noi pe viitor. Trebuie să ne asigurăm că înainte de a-i forma pe copii și pe tineri, pentru a educa în media, le validăm emoțiile și ne asigurăm că sunt interesați de subiect și că nu mai au dureri care îi epuizează și le știrbesc orice dorință de a dori să afle ceva. Bineînțeles că există și subiectul inteligenței artificiale. S-a vorbit foarte mult despre acest lucru, dar trebuie să-l avem în vedere, într-adevăr. ChatGPT poate să fie folosit și de canale de propagandă. Prin urmare, trebuie să vedem cum putem să ne asigurăm că inteligența artificială nu amplifică aceste biasuri, aceste idei părtinitoare. Când Ucraina va câștiga, nu spunem dacă, când va câștiga, trebuie să ne asigurăm că planul nostru de restructurare nu este unul dictat doar de elitele politice care știu ce este mai bine pentru noi toți. Trebuie să ne asigurăm că oamenii din comunitățile mici își fac vocile auzite. Vrem să aflăm și ce-și doresc acești oameni și nu să le impunem ceva, o idee sau o decizie care vine de la centru. Eu mi-am propus să vă aduc câteva gânduri și vreau să vă mulțumesc că sunteți alături de Ucraina și ne susțineți și că aduceți în discuție aspecte precum dezinformarea, pentru că, într-adevăr, aceasta va continua să fie o amenințare și în viitor, dar cred în același timp că suntem mai rezilienți. Pe platforma noastră avem foarte multe materiale de educație media, cu acces facil. Din nefericire, majoritatea sunt în ucraineană, dar sunt și în engleză, așa că vă invit să ne vizitați site-ul, pentru că acesta în mare parte este în limba engleză. Cam atât. Mulțumesc! Thank you very much. So, a lot of feelings going through me right now. Mulțumim foarte mult. Trec multe gânduri prin minte acum și mi este greu să vorbesc despre educație media după această prezentare pe care ai făcut-o și după ce ne-ai spus despre toate situațiile prin care ai trecut. Însă aș vrea să te întreb, ai vorbit despre copii, ați desfășurat acest program și dedicat copiilor.
Cum se întâmplă cu conținutul când vine vorba de copii? Vă spuneam că în 2021 am lansat Filter. Ne doream să facem multe lucruri rapid și unul dintre ele era să lucrăm cu copii, cu adolescenți de liceu, 16-17 ani și lucram și în colaborare strânsă cu Ministerul Educației. Dar ne-am dat seama că este greu să schimbăm curiculumul școlar și să mai aducem încă un curs în curriculum și să le spunem tuturor că pe lângă tot ce aveați, mai trebuie să mai faceți și acest curs. Așa că în loc de a impune cursurile de educație media, am încercat să încurajăm pe copii. Cum am făcut acest lucru? Prin mijloace creative și le-am oferit spațiul necesar pentru a folosi tehnologia pe care oricum o foloseau în mod zilnic. Le-am permis copiilor să-și facă pe cont propriu materialele media, dar înainte de a rula aceste materiale filmate sau realizate de copii, trebuia să treacă de un set de întrebări. Și i-am pus în legătură cu jurnaliști cărora să le poată pune întrebări sau unde să le argumenteze de ce vor să facă anumite lucruri. Jurnalistul urma să le dea un feedback și astfel copiii și puteau îmbunătăți materialul pregătit. La final, selectam câștigătorii, copiii puteau merge într-un studio de știri sau într-o redacție și puteau să lucreze alături de jurnaliști timp de 3 zile. Acesta era un dar neprețuit pentru că mulți își doreau să urmeze o carieră media. Am avut peste 1000 de solicitanți, am dezvoltat și o comunitate de alumni și la un moment dat i-am invitat, le-am spus că dacă vor să contribuie la eforturile noastre, pot să facă rapoarte din propria regiune și ne-au servit drept surse de inspirație, poate eroi sau oameni de afaceri care au renunțat la tot și au mers pe linia frontului sau medici care lucrează non-stop. Și a fost minunat pentru că au fost momente când membrii echipei noastre plângeau când citeau acele știri, dar a trebuit să lucrăm și să îmbunătățim designul grafic și am muncit foarte mult pentru a dezvolta această comunitate de jurnaliști. Au devenit cu adevărat jurnaliști, au devenit profesioniști și impactul emoțional al activităților a fost unul major și vrem să continuăm să lucrăm cu ei, cu acești reporteri. Avem și în România astfel de copii care sunt extrem de interesați de educația media, însă aș vrea să înțeleg, nivelul de educație media a crescut în urma invaziei? Al meu? Nu, al ucrainenilor. Cred că în primele zile a fost destul de problematic. Oamenii se simțeau pierduți și nu știau unde să găsească informații verificate. Am observat și reacțiile propriei mele familii. De pildă, unchiul meu intra pur și simplu pe Facebook. Eram încercuiți, eram într-o zonă, în mijlocul unei zone ocupate și primele informații erau tancurile ruse sunt în orașul nostru și verificam sursa. Era o știre de acum 2 săptămâni. Ne dădeam seama că informația este una veche, dar apare la newsfeed pentru că primește multe like-uri și atenție. Cu astfel de lucruri oamenii nu erau obișnuiți la început, dar treptat oamenii au primit mai multe informații, toate televiziunile și-au propus să ofere informații verificate, astfel încât oamenii să primească informații cu acuratețe.
Echipa de comunicare a președinției a pregătit o transmitere a informațiilor foarte clară și ne arătau de ce unele informații sunt false. Toate aceste eforturi au fost utile și au ajutat pe ucraineni să se calmeze și să înțeleagă care sunt sursele reale pe care trebuie să le urmărească. Și dacă urmărim acei indicatori pe care am menționat mai devreme, aș spune că încrederea în instituțiile guvernamentale a scris, în canalele oficiale de media, pentru că atunci când ai un inamic extern clar, singura sursă în care ar trebui să ai încredere este guvernul tău și în cei care încearcă să-ți protejeze țara și să se asigure că rămâi în siguranță. Prin urmare, oamenii au început să recurgă mai mult la surse oficiale. Bineînțeles, cu un nivel de scepticism, pentru că la acea vreme Zelensky era o sursă de inspirație, dar după câteva luni oamenii și-au propus să-l critique, pentru că și-au dat seama că nu îl criticaseră deloc timp de câteva luni. Și cred că acesta este și un semn al unei democrații sănătoase. Dar când ai un inamic extern, oamenii simt că nu ar trebui să închidem ochii față de problemele actuale. Acestea trebuie discutate în continuare. Și oamenii nu intră în închisoare pentru că și-au criticat președintele. Nu, nici măcar, acest lucru nici măcar nu este văzut ca posibilitate. Dar ați interzis propaganda rusă la televiziunile din Ucraina. Cum ajung informațiile false din Rusia în atenția publicului ucrainean? Cred că ucrainenii acum deja s-au obișnuit cu aceste relatări și nu le mai dau atenție. Middle Brother, de pildă. Și cred că reevaluează tot conținutul pe care îl consumam în anii 2000. Și acum avem materiale foarte analitice despre filmele care rulează în Ucraina și am văzut aceste filme ruse care îi portretizau pe ucraineni ca pe frățiorii mai mici, nepricepuți și care nu știu nimic și care nici măcar nu au mașini de spălat în casă. Și ne-am dat seama că în trecut nimeni nu realiza cum aceste mesaje subliminale sunt transmise. Însă acum, acum vedem că scopul propagandei ruse este nu să te facă să crezi în ceva, ci să te inducă în eroare. Și când ești indus în eroare, nu îți negi propria autonomie și am văzut asta și în România, discutând cu diferiți oameni pe stradă. Nu sunt sigur că pot schimba ceva și asta se întâmplă când îți subminezi propria autonomie și în astfel de condiții te poate influența orice. Putem discuta. Cred că avem pauză sau nu avem pauză? Și până vii tu, Cristina, Julie, dacă ai pe cineva care vrea să pună o întrebare, ar fi foarte interesant să ascultăm și o întrebare din public. Avem acolo dacă... pe cineva. Să încerc să ajung. O să vă rog eu să-mi dați voie pe aici. Sau așa, perfect. I'll speak in English if that's okay. So, să vorbesc în engleză. Te-am auzit vorbind despre minunatele rezultate pe care le-ați obținut. Bine, înțeleg că sunt multe lucruri de făcut în continuare, însă mă gândeam că există dezinformări în ceea ce privește Ucraina și războiul din Ucraina și în România și în celelalte state europene. Este ceva ce ar putea face Ucraina pentru a îmbunătăți și pentru a obține rezultate similare cu ce ați obținut în Ucraina?
working my microphone? Or it It- works? it Yeah, works, yeah. So I remember just half a year before the war. Îmi amintesc că l-am întrebat pe colegul meu cu o jumătate de an înainte de război și l-am întrebat pe colegul meu, oare ar trebui să facem ceva și pentru cetățenii ruși? Și colegii mei au zis, și cum poți să faci asta? Avem atât de mult de lucru aici în Ucraina, de ce să ne mai gândim și la ruși, să se gândească și ei? Și îmi pare rău că nu am făcut acel pas atunci, însă noi la Filter avem foarte multe inițiative dedicate ucrainenilor. Prima idee a proiectului a fost să acoperim cât mai multe grupe de vârstă. Am vrut să ne asigurăm că ajungem la nivel național cu proiectele noastre, însă câteodată când particip la seminarii internaționale simt că ucrainenii sunt geloși și ne spun, de ce nu investiți mai mult în noi, de ce nu faceți mai multe pentru noi? Sunt și alți actori care vor ca Filter să fie alături de ei, însă eu cred că Ucraina a făcut deja foarte multe pentru a-și promova versiunea în rândul celorlalte state europene. Pentru că aici nu este vorba despre educație media, este vorba despre informarea celorlalte state legat de ce este Ucraina. Înainte de 24 februarie, înainte de disponirea războiului, nu cred că știați prea mulți ce este cu Ucraina. Practic, ce știați despre Ucraina? Știați? Aveați câteva idei, dar majoritatea statelor nu știau ce este cu această țară. Prin urmare, am vrut să vorbim despre istoria noastră, despre faptul că avem autonomie, că și noi am vrut să ne asigurăm că suntem înțeleși și că poate putem servi ca sursă de inspirație pentru alte state care învață să-și păstreze autonomia, să rămână și să-și cultive această curiozitate și am vrut să ne asigurăm că îndemnăm societățile civile să-și păstreze independența, să-și cultive curiozitatea. Și totuși nu cred că avem noi capacitatea de a acoperi mai multe țări. Filter este un proiect guvernamental și da, avem acces la cetățenii ucraineni, dar cred că toate guvernele ar putea lansa astfel de inițiative pentru a ajunge la cât mai mulți cetățeni. Mai avem o întrebare, mulțumesc. Mi-aduc aminte că în momentul în care Rusia a invadat Ucraina, au apărut niște imagini care s-au dovedit a nu avea legătură cu invazia. Aș vrea să întreb, au făcut ceva în mod special legat de limbajul acesta de manipulare prin imagini, pentru că e cu totul altceva, are o putere de impact și de construcția unei manipulări prin imagini, film sau fotografie, e totuși altceva. I might have missed the first part of the question. What type of images did you mean? The first images that appeared after some of the images appeared on the 24th and after the first days that were fake. That were not from the invasion. And how did you handle this? So the first images that were not from the invasion. Cum ați gestionat primele imagini după invazia Ucrainei? Oh, okay. They were from games, from other exercises, military exercises, and so on. Yeah, there were many of those. Exactly. Especially on video platforms. Da, au fost like multe de TikTok, astfel YouTube, de imagini, filme de pe videoclipuri de pe TikTok. Noi la Filter nu considerăm că trebuie să luptăm împotriva fiecărei filmări sau povești.
Sunt multe posibilități de a verifica aceste informații. A existat la început o tentativă de a lupta împotriva fiecărei imagini, fiecărui videoclip, dar este foarte greu. Este ca și cum ai un zid, cineva aruncă noroi pe el și tu îl cureți, însă oamenii continuă să arunce, nu ai timp să cureți peretele. Așa că ce poți face ar fi să dai cu un luciu impermeabil pe acest perete și atunci când este strălucitor, noroiul mai are aderență. Așa se întâmplă și cu educația media. În loc de a lupta împotriva fiecărei imagini sau videoclip și de a încerca să transmiți tuturor că nu este real, ne concentrăm pe dezvoltarea capacității ucrainenilor de a înțelege ce este o imagine falsă. În cursurile noastre le explicăm oamenilor care sunt tehnicile curente de manipulare, le dăm câteva exemple, însă este imposibil să informăm pe toți ucrainenii cu privire la toate fotografiile și știrile false care apar. Pentru că altfel trebuie să înțelegem că creierul uman este foarte complex. Dacă auzi o veste falsă la BBC, ai ascultat-o și jurnalistul de la BBC la final spune că tot ce a spus este fals, dar tu nu ai ascultat toată partea asta, tu ai ascultat doar doar știrea falsă și data viitoare când dai peste o astfel de veste falsă, creierul tău va spune că este ceva familiar pentru că ai auzit deja acel lucru și tinzi să-i dai și mai multă crezare. Deci trebuie să fim extrem de precauți în fața acestor știri pentru a ne asigura că nu le sporim puterea. Noi ne concentrăm mai mult pe educarea oamenilor pentru a înțelege care sunt tehnicile de manipulare. Și mai avem o întrebare, însă înainte de asta, pe 24 dimineața eram la lucru și sunt și eu jurnalist. Întrebarea mea este, care au fost primele acțiuni pe care le-ați făcut după ce s-a anunțat invazia? Pentru noi a trebuit să verificăm în continuu informațiile. A fost o dimineață foarte aglomerată în care am încercat să înțelegem ce se întâmplă de fapt. Voi ce ați făcut în acea dimineață? Pentru că ați spus că pregătiserăți deja niște instrumente. Eu am călătorit în nordul Ucrainei să-mi văd familia aproape de granița cu Ucraina. Însă am simțit că orice se întâmplă este cel mai bine să fii alături de cei dragi. Așadar m-am dus acolo și am înțeles foarte mult cum reacționează oamenii la știri, mai ales în orașele mici. Iar eu veneam dintr-un oraș mic și eram înscrisă pe mai multe grupuri de Facebook, Viber, WhatsApp, iar unele dintre ele aveau chiar 5.000 de grupuri și chiar și acolo am detectat boți ruși și încercări de manipulare. Cred că răspunsul nostru a fost unul haotic în prima parte. Încercam să rezolvăm aspecte logistice, să ne mutăm din Ucraina, să prindem un tren și așa mai departe. Însă, după asta, ne-am gândit la ce putem face pentru a oferi ajutor. Și atunci am comunicat mai mult pe Instagram, am transmis niște orientări despre cum să consumăm informația în vreme de război. Am transmis niște mesaje zilnice ucrainenilor pentru a ajuta să înțeleagă cum pot să transmită mesaje pe Twitter, pe cine să eticheteze și le-am trimis și instrucțiuni directe despre cum să eticheteze oameni pe Twitter și chiar și persoane de 40 de ani au început să facă acest lucru. Iar apoi, când am primit mai multe informații și am înțeles contextul, am
creat aceste lecții expres de 45 de minute, în cadrul cărora le explicam ucrainenilor care sunt tacticile de manipulare și le explicam cum să verifice informațiile, având la dispoziție instrumente precum Google Reverse sau cum tot felul de instrumente care să-i ajute să înțeleagă dacă au în fața lor un deepfake. Eu nu am o întrebare, am mai degrabă un comentariu. Mă numesc Nicoleta Fortiade și lucrez în domeniul educației media de aproximativ 20 de ani. Sunt educator media și promotor al acestor proiecte. Vreau să îți mulțumesc foarte mult pentru prezentarea ta. Îmi place foarte mult abordarea pe care proiectul Filter o are. Și îmi place și faptul că ai spus că educația media face parte din bunăstarea noastră. Noi la Media White Society, care este un ONG local și care predă educație media în comunitate, noi insistăm asupra acestei abordări, pentru că predarea educației media pentru a te proteja, pentru a te apăra împotriva unor aspecte nu este o chestiune simplă. Am învățat asta de-a lungul celor 20 de ani. Și m-a surprins, să fiu sinceră, să te aud spunând toate aceste lucruri. Mă așteptam la un discurs legat de antidezinformare și apărare împotriva știrilor false. Așadar, mulțumesc foarte mult pentru toate cele prezentate. Vreau să știu, acesta este un program finanțat de guvern și a fost primit cu scepticism de oameni pentru că este finanțat de guvern, pentru că noi în România ne confruntăm cu această problemă și mă opresc aici. We actually aimed at creating a positive association with the topic. So all the sponsors and everything. Toate aceste acțiuni erau pentru oameni. Pentru că, până la urmă, abia îți mai amintești ce ai citit, ce mesaj ai văzut pe platformele de socializare. Dar poate îți amintești că ceva ți-a transmis un sentiment plăcut, cald. Nu știu dacă asculți un concert sau e o seară de vară, e ceva frumos, sau e duminica după amiază și ajungi acasă și iar vorbești despre Filter și se creează o imagine a acestui proiect național ca ceva care aduce bucurie. Nu ceva ce îți spune că mereu trebuie să te ape, să te protejezi, trebuie să te aperi tot timpul, că trebuie să te lupți cu ceilalți. E mai plăcut. Din nefericire, nu există suficiente fonduri pentru o asemenea inițiativă în buget. La început am pornit ca proiect cofinanțat de stat și alte asociații și alte entități, chiar și UNICEF. UNICEF a fost co-implementator cu ambasada Suediei, cu UNDP. Am tot primit ajutor din multe direcții. Și aceasta este un risc pentru noi, faptul că nu avem finanțare sustenabilă. Dar e cumva incorect să ne așteptăm la finanțare din partea statului într-o perioadă în care sunt tot felul de tăieri ale costurilor la nivelul Ministerului. Și înțelegem foarte clar că în următorul an, următorii 2 ani, va trebui să ne bazăm pe sprijin internațional. Scopul însă este ca inițiativa să devină sustenabilă. Voi trece la român acum. Mulțumesc mult, Cristina și CJI și RAF pentru conferința asta. Pentru mine e wow să văd atâția oameni la un loc care discută despre educația media în condițiile în care, tu știi bine, câți ani m-am chinuit eu și echipa cu care am lucrat de-a lungul timpului să convingem Ministerul Educației că educația media este importantă și nu numai Ministerul Educației, ci și politicieni și chiar finanțatori. Spuneam că la Media White Society mottoul nostru este educația media, este educație despre viață. Și atunci, ceea ce facem noi se concentrează foarte mult pe experiențele media ale celor cu care lucrăm. Nu plecăm de la ideea de fake news sau cyberbullying, deci riscuri online, plecăm de la ideea
ce faci tu în interacțiune cu media, care sunt implicațiile interacțiunile tale cu media în viața ta și pornim de acolo, nu? Învățăm despre media și ne dezvoltăm înțelegerea critică. Mi-a plăcut întrebarea Ana Mariei și eu am un răspuns la întrebarea ta. Pentru mine, o situație ideală în care, pentru educație media este o situație în care educația media este recunoscută oficial de autorități și poziția de educator media este recunoscută oficial în România. Eu cred că dacă s-ar întâmpla lucrul ăsta, deja lucrurile s-ar întâmpla un pic altfel la nivel național. Mulțumesc pentru atenție. Mulțumim frumos. Dacă mai sunt întrebări din public. Dacă nu, eu am o întrebare pentru Cristina. Se întâmpla la sfârșitul anului trecut, jurnaliștii se întâlneau la CJI și când am plecat am fost stârniți să luăm de pe o măsuță mai multe cuvinte. Erau așa: curiozitate, curaj, ajută-mă Cristina că eu știu ce am luat, responsabilitate, împreună. Eu am luat jurnalism și fiecare pleca acasă câte cu un cuvințel făcut din plastic, foarte, foarte mișto, încă îl mai am în bibliotecă. Eu am luat curaj atunci, Cristina a luat curiozitate și m-a întrebat de ce, că avem nevoie de mai multă curiozitate. Cristina, de ce avem nevoie ca să fim curioși? Poate... De curaj. De curaj. Dar de ce altceva putem să aducem, ce putem să facem în clasă ca să devenim mai curioși? Cred că profesorii care sunt aici fac asta deja foarte bine și cred că de asta și sunt aici. Sunt ei curioși în primul rând. Eu cred că nu poți să înveți pe copii curiozitate dacă tu nu ești o persoană curioasă și dacă tu nu arăți entuziasm pentru lucru pe care vrei să-l înveți mai departe. Eu urăsc fizica. Nu, chimia. Fizica nu o urăsc, dar chimia n-a făcut foarte mulți purici pe mine și unul dintre motivele pentru care s-a întâmplat asta au fost profesorii pe care i-am avut. Și cred că un profesor poate să aprindă curiozitatea copiilor prin modul în care își predă materia, prin modul în care reușește să le aducă bucuria de a veni la clasă. Și ce am văzut prin orele de educație media infuzate la limba și literatura română, și nu doar și acolo, vorbim foarte mult de limba și literatura română și știu că sunt niște oameni care se uită urât la mine în acest moment, sunt cel puțin profesorii de limbă engleză care sunt aici. Ce mai reușește să facă educația media este să aducă disciplina în actualitate și reușește să le dea ancore profesorilor pentru ca ei să poată să trezească curiozitatea copiilor pe niște opere literare despre care poate că ei n-ar fi curioși. Și aici, pentru mine, o scrisoare pierdută, datorită profesorilor cu care lucrăm, eu am redescoperit literatura română prin intermediul profesorilor cu care lucrăm. De exemplu, și sper că de data asta mi iese cum trebuie, cronicarii sunt una dintre cele mai urâte bucăți din limba și literatura română când înveți despre toată bucata aia. Ce au reușit profesorii să facă este să facă legătura dintre cronicar și jurnalist, dintre libertatea de exprimare a cronicarilor la momentul respectiv și libertatea jurnaliștilor. Aveau ei libertatea de exprimare, erau ei jurnaliștii timpurilor lor. Cred că această bucățică de creativitate și de curiozitate poate să ajungă la clasă. Dacă mai faceți cuvintele la sfârșit de an, iau curiozitate. Atât de aici. Mulțumim. Mulțumim foarte mult, Iulia. Foarte frumoase întrebările și concluziile. Mi-a plăcut foarte mult, Nico, ce ai spus. Într-adevăr, este excepțional, dar aș vrea să pun o întrebare, pentru că sunt jurnalist și jurnaliștii au curiozități. Și de foarte multe ori înțelegem multe lucruri prin legături și paralele. Așa cum ai spus tu despre cronicare, așa și noi, jurnaliștii, înțelegem foarte multe lucruri atunci când facem paralele a ce se întâmplă. Și pentru că voi două sunteți exponentele unor lucruri bune care se întâmplă în România, și anume această alfabetizare media
de care avem nevoie și îți mulțumesc încă o dată că ai pus jurnalismul în centrul ei. Aș vrea să vă întreb totuși, din punctul vostru de vedere, care au fost, n-aș vrea să zic 3, dacă voi vreți să alegeți 3, e bine, care a fost fake news-ul care a prins cel mai bine în societate, în România, în Ucraina și din punctul vostru de vedere, de ce? Eu m-aș duce spre pandemie și despre modul în care și acolo aș da vina, e o vină constantă, adică și mare. Este vina presei, este vina autorităților, este vina faptului că avem foarte puțină alfabetizare științifică. Fake news-urile, evit să le folosesc, dar informația asta contrafăcută umple goluri de informație care nu există. Ele prind tocmai pentru că nu avem informație corectă și verificată și la timp în spațiu public. Războiul, că tot spunea lui Nico că nu-i place, războiul cu dezinformarea în timpul pandemiei s-a pierdut în momentul în care autoritățile n-au comunicat. În momentul în care autoritățile nu au dat informații prin care oamenii să înțeleagă, oamenii și-au luat bucățele de informații de unde le-au găsit, cine le vorbea, cine le explica, cine le dădea o soluție rezonabilă, a fost o persoană credibilă. Și în pandemie s-a mai întâmplat ceva. S-a lovit de lipsa de încredere pe care o avem noi în autorități, Mihnea, s-a lovit de lipsa de încredere în sistemul medical, s-a lovit pe faptul că noi nu înțelegem știința. Și nu înțelegem știința pentru că uneori se predă prost la școală sau se predau prost anumite lucruri la școală, dar și pentru că știința este ceva complicat și nu toată lumea are cum să se priceapă la asta. Eu cred că nu pot să vorbesc de un fake news, dar eu cred că aia la noi a fost complet ratată. Ok, Valeria? Ears. I think I normally when I conduct lectures sometimes for international. Uneori țin cursuri în fața unui public internațional pentru legat de războiul din Ucraina. Și adesea se folosește o captură de ecran de la Deutsche Welle cu o poveste privind un refugiat ucrainean care solicita fotografii în nud unei fete din Germania. Și se răspândea vestea aceasta, știrea aceasta pe Twitter. Și dacă găsești știrea asta de la Deutsche Welle pe Twitter, care ar fi prima ta reacție? Și mulți spun, nu aș avea încredere, pur și simplu. Dar, din nou, că tot vorbim de curiozitate, ar trebui să fii curios, să te duci pe site-ul Deutsche Welle și să vezi dacă chiar e acolo știrea sau nu. Sau caută numele persoanei din acea poveste, să vezi dacă există persoana. Și până la urmă s-a dovedit că că știrea nu a fost niciodată publicată în Deutsche Welle. Deutsche Welle a negat materialul, au spus că nu este materialul lor. Deși grafica, designul erau ca acelea ale Deutsche Welle. Însă, deci e vorba de lucrurile simple. Caută pe Google numele din poveste. Și oamenii n-au spus asta. Ei au spus pur și simplu, n-aș avea încredere și gata. E Deutsche Welle, trebuie să fie o greșeală. Și acesta e un caz interesant. Arată cum putem fi manipulați prin faptul că deja avem încredere în Deutsche Welle, de exemplu. Și alți actori ar putea folosi încrederea aceasta pentru a ținti un anumit public, pentru a ajunge la un anumit public la care altfel n-ar ajunge. Și e un caz interesant. Mulți oameni au crezut că aceasta e o știre, mulți oameni au început să se îndoiască de Deutsche Welle,
Deci, e complicat. Și bun, este cu atât mai bun când se termină la timp și, prin urmare, o să încheiem, dar nu înainte de a-i permite Cristinei să spună câteva cuvinte. Din partea mea pot să vă spun în felul următor: am aflat foarte multe lucruri de la voi, am cunoscut foarte multe lucruri noi, dar în același timp am cunoscut foarte mulți oameni extraordinari și, încă o dată, de regulă, pentru că a zis cineva, repetare mama cunoștinței, nu toți jurnaliștii sunt la fel. Căutați jurnaliștii care fac meseria cu pasiune. Aveți încredere în acești jurnaliști și, așa cum spune și Valeria, verificați până și pe jurnalistul în care aveți încredere. El va greși, cu siguranță, pentru că e uman să greșească. Dar în același timp nu generalizăm. Acesta este iarăși un apanaj al propagandei care încearcă să distrugă o încredere și atunci când nu mai avem încredere în nimeni, nu mai avem niciun pic de societate. Cristina, te rog. Mulțumesc, l-am rugat pe Vitalia să mă lase pe mine să închid, pentru că, așa ca la Oscaruri, e momentul în care eu vreau să mulțumesc. Și vreau să vă mulțumesc vouă, în primul rând, pentru că ați venit sâmbătă aici. Unii dintre voi ați venit de la Câmpul Lung moldovenesc, ați venit de la Constanța, de la Iași, de la Tulcea, de la Târgu Mureș, de la Drăgășani, de la Ploiești, de la Alexandria, de la Timișoara. Valeria, that's very far away for a lot of teachers coming here to listen to us and to be together. Și pentru asta eu vă sunt extrem de recunoscătoare. Vă sunt recunoscătoare pentru creativitate, pentru curiozitate, pentru că sunteți alături de noi. O să mă opresc înainte să încep să plâng, să știți. Și vă mulțumesc că vreți să învățați mai mult. Pentru voi, pentru copiii personali din dotare și pentru copiii de la școală. În același timp, vreau să-i mulțumesc lui Vitalia, care a zis da, fără să știe în ce se bagă, fără să știe ce o să-i cerem și fără să se gândească vreo secundă că ar putea să zică nu. Mulțumesc mult! Cu Valeria m-am întâlnit foarte scurt la Bruxelles, la un eveniment și nu știam cum să-o dau de ea. Am dat de ea în momentul în care i-am rugat pe cei de la Google să ne facă legătura. Mulțumesc frumos, mulțumesc că cu toate lucrurile care se întâmplă în Ucraina, cu toate lucrurile care se întâmplă în viața voastră și în viața ta, ai ales să te urci în avioane, trenuri și să faci foarte mult timp pe drum să fii alături de noi. Și pentru că e la fel ca la Oscaruri, evenimentele astea nu existau fără oameni care cred în noi. Și sunt organizațiile împreună cu care noi construim educația media. Și aici mulțumirile și plăcăciunile mele se duc către Romanian American Foundation și UNICEF în România. Și se mai duc pentru cele fără de care media literacy-ul n-ar fi existat. Media literacy-ul în general, și aici sunt colegele mele, Ioana, Bianca, Izabela, Giulia și Adriana, care a luat conferința asta și a dus-o într-un loc în care mie mi-a fost foarte simplu să fiu aici. Vă mulțumesc pentru muncă, vă sunt profund recunoscătoare și vă promit că o să ne vedem la anul. Valeria, do you want to say something? Yes. I am just extremely pleased that Mă bucur foarte mult că ați vorbit despre aceste lucruri. Este foarte greu să-i convingi pe oameni că este important să înțeleagă astfel de subiecte și mulțumesc foarte mult că în continuare sprijiniți Ucraina și
Mă bucur că aveți participanți din toate colțurile României aici. Asta spune multe despre faptul că ați făcut probabil o treabă foarte bună și că mențineți niște rețele care chiar funcționează. Și sper că aceasta să nu fie ultima noastră întâlnire. Consider că pentru a avea o societate mai informată și o societate care conștientizează tot ceea ce se întâmplă, este necesar să ascultăm ideile celorlalți. Nu suntem de acord cu toate, dar suntem pregătiți să-i ascultăm, ceea ce spune foarte mult despre noi toți. Spre deosebire de țara care a atacat Ucraina, unde nu există libertatea exprimării, și noi suntem pregătiți să investim și mai mult pentru a proteja democrația și libertatea. Ceva care pentru voi poate părea invizibil aici, pentru noi este o luptă. Mulțumesc foarte mult pentru sprijin. Class dismissed.